Sunt Elisabeta Alexandra, iar ea este sora mea, Isabela Maria. Astăzi o să gustăm fructe exotice. Hai să începem! Prima dată o să începem cu rozia. Mai întâi trebuie să le curățăm. Da, o să facem o magie. Ia! Wow! Uitați, am reușit! Acum să facem cu pepenele galben. Wow, a apărut și pepenele galben. Acum e rândul ananasul. Gălăgie. 1, 2, 3 și a apărut și ananasul. Ultimul fruct ce a apărut și el. Acum momentul meu preferat, degustarea. Prima dată. Cu ce să începem, cu ce să amestecăle și eu o să aleg unul. Cu care știe primul? Nu, amestecăle și eu o să aleg. Dar pune-le în fața mea. Hai să le pun. Pe primul care l-a pus, dacă l-a mănânce. Gata! Pepene galben! 1, 2, 3 și... Îi dau nota 10 din 10. Da, 10 din 10. Acum la următorul. E foarte bun. Pepene galben. La următorul. Să mai mănânc eu. Așa, acum trecem la următorul. Eu l-aleg pe următorul. Hai. Rodia! Amândouă de putem la 3. 1, 2, 3. 8 cu steliță. 9 din 10. Pe bun. Și ananas. 3, 2, 1 și... Ăsta e cel mai bun. 10 cu steliță. 9 cu steliță. Și cam atât pentru vlogul de astăzi. Vă pupăm, vă mai așteptăm. O să vă las link-urile noastre în descriere a tuturor participanților. Și vă mai așteptăm să dați un like și să vă abonați la canalul nostru.